Dragii mei prieteni, omul este o constituție divină. El este format din mai multe funcții care îl alcătuiesc și pe care noi le trăim în fiecare zi. Simțim, gândim, ne mișcăm, acționăm, ne îndeplinim anumite sarcini. Însă mintea face aceste lucruri foarte rapid. O groază de sinapse și de neuroni se pun în funcțiune când tu ai un gând, când tu determini un gând și vrei să faci ceva cu viața ta. Ca să învățăm să ne însănătoșim mintea, să o avem cât mai clară, lucidă, organizată, fără să mai stăm pierduți în gânduri, fără să mai fim triști, supărați pe lucrurile din viață. Învățăm astăzi cum să o menținem, cum să o facem să funcționeze la cel mai înalt nivel, la cea mai mare capacitate a ei, încât să poată să și vindece acest trup, să poată să se vindece și pe ea însăși, să poată să organizeze viața la cel mai înalt nivel al ei. Să-i dăm drumul! Dragii mei prieteni, vă dau astăzi, cu mic cu mare, 5 tehnici pentru vindecarea mentală. Nu mă refer la vindecarea fizică, mă refer la vindecarea pe care noi putem să o avem prin minte, înăuntru nostru, să ne purificăm de lucrurile grele care sunt în noi, să ne însănătoșim trupul, să ne însănătoșim organizarea care se întâmplă aici la nivelul mansardei și să facem din fiecare gând ceva util vieții noastre. 1. Purifică mintea. Dacă stai fără TV, dacă stai fără radio, dacă stai fără oameni care vorbesc, care trivializează lucrurile în jur, dacă stai fără oameni care bârfesc, mintea ta se va purifica în câțiva ani. Depinde cât de mult stai și te hrănești cu mintea, citești niște lucruri cum trebuie, ai niște discuții care sunt utile pentru tine, stai într-un mediu care să te ajute, te duci în natură, lucrezi pământul, ai un job care să te satisfacă, atunci mintea se va hrăni cu ceva ce este în jur și își va putea organiza înăuntrul ei funcțiile mult mai bine. Dacă stai între oameni care sunt triști, care înjură, care bârfesc, care nu sunt atenți la ei, așa vei deveni și tu, pentru că noi avem această mecanică să preluăm cât mai mult de la alții. Purificarea minții se face în timp, se face în ani și dacă stai, de exemplu, lângă oameni care au succes foarte mult în viață, vei deveni și tu un om cu siguranță de succes. Dacă stai lângă oameni care sunt triști, supărați, care bârfesc, succesul tău e posibil să dispară. Așadar, purificarea minții este un proces de timp și ține de tine cât de mult te hrănești tu cu lucrurile din jur. Vrei să o purifici? Stai cât mai mult în natură, lângă oameni care sunt utili ție și lângă oameni care îți dau ție ceva minții tale. 2. Citește cărțile sacre. Ele au o conduită de te pun pe tine într-o manifestare a divinității dinăuntrul tău, să imiți divinitatea, să imiți pe Dumnezeu, să faci cât mai mult pentru religia pe care o ai tu. Citește toate cărțile sacre, de la persani poți să citești Avesta lui Zoroastru, de la chinezi poți să citești cartea sacră a lui Dao și De, a lui Lao Tzu, de la egipteni cartea egipteană a morții, de la budiști cartea tibetană a vieții și a morții, de la hinduism Vedele, Upanishadele, Bhagavad Gita, de la iudaism Tora, Talmud, de la creștini filocaliile, evangheliile, Biblia. Așadar, poți să iei din toate, Coranul de la musulmani, da? Poți să iei din foarte multe religii ceea ce pe tine te hrănește cel mai mult. Toate cărțile au același mesaj, pentru toate religiile sunt una. Și dacă înțelegi mesajul, dacă înțelegi mesajele din ele, atunci o să vezi ce schimbare o să fie pentru mintea, pentru inima ta, pentru viața ta. 3. Caută un învățător. Învățătorul o să pună un pic noiaua pe tine și o să aibă grijă de manifestările tale, o să te ajute să te vezi, să-ți vezi reacție, să-ți vezi mecanica, să te cunoști pe tine, să vezi ce poți îmbunătăți și prin ce metode. Învățătorul știe să facă asta pentru că și el a trecut prin așa ceva și este la un nivel superior la care și tu vrei să ajungi în această viață. 4. Ca să fii sănătos, să te vindeci cu mintea, uită de trecut. Avem tendința, dragii mei prieteni, să ținem contul la ce a făcut un prieten ieri, ce a făcut soția ieri, ce a făcut copilul ieri și să ne supărăm pentru ce au făcut ei ieri. Această tendință mecanică să uităm sau să stăm în
trecut, să nu avem o manifestare, să nu putem îmbrățișa pe ăla astăzi pentru ce a făcut ieri, este o problemă mentală, este o problemă gravă mentală pentru că noi rămânem în trecut. Și dacă facem acest lucru, din nefericire nu o să avem o minte sănătoasă. Mintea trebuie să stea cât mai mult aici, da? În care simt această plantă și o mângâi și aud muzica și văd fântâna de la Bellagio. Dacă stă cât mai mult aici, pot să am grijă mai mult de ea. Dacă o țin în trecut ce a făcut ieri, ce n-a mers ieri, ce s-a întâmplat ieri, mă îmbolnăvesc mental. Și 5. Iubește mai mult. Pentru că dacă înveți să determini iubirea și să o pui în funcțiune, să o manifesti cât mai mult cu oamenii din jur, și când am spus asta, au început fântânile să... Pe beat-urile muzicii, această fântână dansează. Dansează pentru voi acum ca să ne învețe să iubim, să ne învețe să trăim, să ne învețe să ne folosim mintea ca și apa, să fie fluidă, adaptabilă la orice în această viață. Mă udă, ce faină senzația! Din fericire, dacă învățăm să iubim prin trupul nostru și să facem gânduri opuse când cineva ne supără și să-l iubim pe la care ne-a supărat, atunci începem să transformăm ura în iubire, invidia în iubire, gelozia în iubire și să fim cât mai sănătoși mental, curați mental și să avem cea mai mare vindecare mentală, să avem acest soare care în fiecare zi ne luminează. Așa o să folosiți și voi mintea ca să luminați pe alții. Vă las în ritmurile acestei minunate fântâni de la Bellagio, care o să cânt un pic pentru voi. Să vă fie de bine!